Prima cauză, cea mai des întâlnită, este cauza genetică sau moștenirea genetică. Conform unui studiu efectuat de Academia Americană pentru căderea părului, peste 30% dintre bărbați își pierd părul înainte de a împlini vârsta de 30 de ani și 50% dintre bărbați după ce împlinesc vârsta de 50 de ani. A doua cauză este hormonul DHT, dihidrotestosteronul. Este derivat din testosteron și este hormonul responsabil pentru căderea părului. Cei mai mulți dintre bărbați chelesc în zona frontotemporală și vertex, adică creștetul capului. V-ați întrebat vreodată de ce? Prima cauză este că părul din aceste două zone este făcut dintr-o genetică diferită și, din păcate, este mai puțin rezistent hormonului DHT, hormon responsabil pentru subțierea, rarefierea și pierderea părului. Apoi, pielea scalpului din creștetul capului este o zonă mai puțin vascularizată, de aceea pielea din această zonă este mult mai tare. Acesta este și unul dintre motivele pentru care multe implanturi de păr nu reușesc. Din același motiv, și în cazul procedurii de micropigmentare a scalpului pe zona vertexului, retenția pigmentului este încetinită, de aceea recomandăm 4 ședințe în loc de 3. Locul 3, bolile autoimune, și aici enumerăm doar câteva printre cele mai comune responsabile pentru căderea părului: alopecia areată, lupus și psoriazis. Locul 4, o dietă necorespunzătoare sau pierderea bruscă în greutate. Nu uitați că se spune că suntem ceea ce mâncăm. O alimentație săracă în vitamine, minerale și proteine poate duce la căderea excesivă a părului. Și am ajuns la ultimul loc, locul 5, medicamentele. Anticoagulantele, medicamente pentru tratarea artritei, depresii, probleme cardiace, hipertensiune arterială, toate sunt cunoscute ca fiind vinovate pentru căderea părului. Bineînțeles, asta nu înseamnă că nu ne luăm medicamentele necesare afecțiunii medicale pe care o avem, ci doar înțelegem cauza căderii părului. Nu-ți spăla părul în fiecare zi, pentru că astfel este afectată bariera hidrolipidică a scalpului și părul nu mai este protejat în mod natural. 2. Folosește șampoane blânde și naturale, fără sulfați, parabeni sau coloranți artificiali. 3. Consultă un medic de specialitate care te poate îndruma către un tratament medicamentos dacă este cazul sau unul local la nivelul scalpului. 4. Implantul de păr. Pentru a înlătura orice teamă că poate fi un implant nereușit, faceți un research amănunțit și alegeți un medic cu cât mai multe review-uri bune. Și 5. Micropigmentarea scalpului. Este soluția non-chirurgicală și non-invazivă, fără durere, cu ajutorul căreia putem replica foliculii de păr natural. Micropigmentarea scalpului intră în categoria tatuajelor medicale și este o procedură excelentă pentru persoanele care caută o soluție sigură pe termen lung, fără riscuri, cu rezultate de la prima ședință.